Mii de români ce îngrijesc de ani buni bătrâni în Italia. Multe dintre ele sunt epuizate de munca grea și apăsate de problemele de acasă, iar toate aceste greutăți ajung uneori să le ducă în pragul depresiei, ceea ce specialiștii au numit sindromul Italia. Un scriitor italian a cercetat îndeaproape viața acestor românce. Le-a aflat dramele, speranțele și spaimele, dar a observat și cum destinul lor se poate însenina când cu ajutorul comunității încep o viață nouă. Armando Santarelli spune cu delicatețe povestea Mirelei, o îngrijitoare româncă plecată departe de familie. Romanul este o poveste despre traume și despre dureri, însă este și una despre bucurii, speranțe și victorii, iar de curând a fost tradus și în limba română de Adina Teodorescu. Armando Santarelli este în direct cu noi pe Skype astăzi și ne povestește mai multe chiar acum. Armando, good to see you. Thank you for being here with us. Vreau să te întreb mai întâi. Thank you very much, Anna. Thank you for this. Vreau să te întreb mai întâi cum ți-a venit ideea acestei cărți. How did you get this idea to write this novel? Well, the idea was born when the first badanti arrived in the village where I live. Now, in a little village, it's not difficult to see and to know what people really do. And I soon realized how difficult was the job of these women. Ideea mi-a venit prima dată, spune Armando, când prima îngrijitoare româncă a ajuns în satul meu acolo și mi-am dat seama foarte curând, pentru că oamenii se cunosc în comunități mici, mi-am dat seama foarte curând cât de grea este această profesie. Difficult for two reasons. The first is that it's not easy to stay for hours and hours near old and often ill people, and this is the first reason. The second is because these women do their job far from their country, far from their home, far from their children. Este o muncă extrem de grea și asta din două motive cel puțin. În primul rând pentru că este foarte greu să stai cu un bătrân foarte bolnav ore în șir și să nu ai pauză. Și mai apoi e greu dintr-un al doilea motiv. Aceste femei sunt departe de țară și asta este extrem de dificil pentru ele. Armando, I want to ask you now, who is your character? Who is Mirela in your story? Cine este acest personaj? Cine e Mirela, personajul principal al cărții? Okay. Well, Mirela, the main character of my novel, is a real person, Georgetta, who took care of my mother for about 2 years. And she told me her story, and I thought that it could be reflected in a book. And so I began to conceive the story. So you can say this, it's a real person living in my village. Mirela, personajul principal al cărții, este de fapt Georgetta, un personaj real, o româncă, o femeie care a îngrijit-o pe mama lui Armando și care i-a povestit, i-a spus povestea ei, care a stat la baza cărții. Trebuie să vă spun și că acest roman este scris la persoana întâi, e foarte delicat și scris cu vocea Mirelei, așadar pornim de la un personaj real. It's a very interesting and delicate what you are telling us, Armando. I want to ask you now, what is the situation of the care workers in Italy? What are the difficulties and their statute in Italy right now? Care este statutul lucrătorilor în zona aceasta de asistență de sănătate în Italia? I think that the situation of the badanti has improved, and this not only thanks to a better legislation or because they defend themselves better. No, I think it's because we all have understood that if the badanti behave well and the elders and their families behave well, things go better in every way.
Cred că situația lucrătorilor străini în domeniul sănătății, asistenței personale în Italia s-a îmbunătățit în ultima perioadă și nu neapărat pentru că legislația în sine s-a îmbunătățit, spune Armando, ci și pentru că dacă badanta, îngrijitoarea, badantă așa îi se spune în Italia, dacă îngrijitoarea se poartă bine cu familia și cu bolnavul și de asemenea bolnavul și familia acestuia o respectă, lucrurile se așează și sunt mult mai echilibrate. But Anna, please let me say something. Okay, there are other books, good books about the badanti, but I want to say to all the Romanians that my book will give them joy. Yes, joy, because this is above all a story of love for life. Okay, Mirela, in povestea Mirelei, had reached the lowest point of her life, but she is a courageous woman. She is strong. She wants to change her life and the life of her children, and so he fights for winning her battle for life. This is really the main thing to say about this story, that is a story of love for life. Bun, Armando spune că sunt foarte multe cărți bune care spun poveștile acestor îngrijitoare românce din Italia, este convins de asta, însă de ce ne recomandă cartea lui? Pentru că este și o poveste care să ne dea curaj, o poveste despre curaj, despre speranță, un pic mai optimistă, ca să rezum, pentru că sigur a vorbit mai mult Armando. Yes. Armando, tell me please, why do you love so much Romania? Because you have been here several times, even in Socola, where these women are there because they have depression and all stuff of problems after years of work. Armando iubește foarte mult România și l-am întrebat de ce iubește țara noastră atât de mult. A fost de nenumărate ori aici, inclusiv la Institutul Socola, acolo unde, din păcate, multe îngrijitoare românce ajung după ce suferă de depresie când se întorc de la muncă din Italia. Okay, well, I must admit that 15 years ago I didn't know much about Romania. Okay, but okay, it happened then that in 2009 I published a book about Mount Athos, and I was offered to present the book to the public in the Academia of Romania in Rome. So I got acquainted with some members of the Academia, and I also strengthened my friendship with the Romanians living in my village. Then I say. Spune Armando că nu știa foarte multe despre România până când a scris o carte despre Muntele Athos, care a fost tradusă și prezentată în Italia și a avut contact cu comunitatea românească și atunci a cunoscut foarte mulți români și de atunci a fost în România. Thank you very much, Armando. Mulțumesc foarte mult. Trebuie să vă mai spun de asemenea. Yes. Last word. Thing? Yes, please. Of course. So when I strengthened my friendship, I began to know more about Romania, about your history, literature, traditions, that for me are the most typical and nicest in Europe. And from that moment, Romania has become my favorite country, is in my heart, simply because Romania is really a magic land, a magic country. România este un tărâm absolut magic, o țară magică și s-a îndrăgostit, este foarte pasionat de literatură, de cultură și de istorie și asta pot să vă confirm pentru că știe foarte multe. Armando, thank you. We're on the news. The time is over actually. Thank you very much.